Te-ai simțit vreodată împovărat de greșelile tale? Ai avut momente în care sufletul tău tângea după iertare, după un nou început? Te invit să ne adâncim împreună în cuvintele acestei rugăciuni inspirate din Psalmul 51, un psalm al pocăinței și al dorinței de purificare. Această rugăciune este despre reînnoirea inimii și despre găsirea acelei păci interioare care vine atunci când ne întoarcem către Dumnezeu, recunoscându-ne slăbiciunile și cerându-i să ne ierte și să ne refacă. Fie că treci printr-un moment dificil, fie că ai nevoie de o schimbare profundă în viața ta, te invit să te alături acestei rugăciuni. În liniștea inimii tale, deschide-te către divin și lasă-ți sufletul să fie eliberat de povara greșelilor. Împreună vom cere iertare, purificare și reînnoirea spiritului. Fii prezent și deschis la această întâlnire cu pacea și iubirea divină. Doamne, ești izvorul milei nesfârșite și eu vin acum în fața Ta, cu sufletul golit de puteri, cerându-ți iertare. Am greșit de multe ori, am pășit pe căi care m-au îndepărtat de lumină, dar inima mea nu mai vrea să ducă această povară. În bunătatea Ta nesfârșită, te rog, îndură-te de mine. Știu că iertarea Ta poate șterge chiar și cele mai adânci urme ale greșelilor mele. Privește-mă, Doamne, nu prin prisma greșelilor mele, ci prin marea Ta iubire. Șterge toate acele fapte care mi-au întunecat sufletul și fă-mă să simt din nou curățenia pe care doar Tu o poți aduce. Am nevoie de purificare, de eliberare din această stare de vinovăție și neputință. Te rog, spală-mi inima de tot ce este murdar, de tot ce mi-a înrobit sufletul în trecut. Simt cum păcatele mele m-au înconjurat ca o umbră, dar știu că Tu ești lumina care le poate alunga. Nici o greșeală nu e prea mare pentru iubirea Ta. Fiecare pas greșit, fiecare cuvânt spus din răutate, fiecare alegere care m-a dus departe de Tine, toate acestea sunt acum aici, în fața Ta. Iartă-mă, Doamne, pentru tot ceea ce nu am făcut bine. Curăță-mă și fă-mă să fiu din nou întreg, să simt liniștea iertării Tale. Doamne, știu bine că am greșit. În fața ochilor mei, toate faptele mele stau mărturie împotriva mea. Nu pot nega, nu pot ascunde, căci înaintea Ta nimic nu rămâne ascuns. De prea multe ori am închis ochii la adevăr și am ales calea ușoară. De prea multe ori am acționat fără să mă gândesc la consecințele faptelor mele. Acum vin în fața Ta cu inima zdrobită, mărturisindu-mi greșelile. Nu pot schimba trecutul, dar pot să recunosc unde am greșit. Nu pot să-mi ascund vinovăția, dar pot să mă întorc spre Tine, rugându-Te să mă înveți cum să nu mai cad în aceleași capcane. Fiecare faptă rea, fiecare cuvânt rostit din amărăciune, fiecare clipă de neatenție, toate mi-apasă acum pe suflet. Simt povara greșelilor mele, iar singura mea speranță este îndurarea Ta. Tu ești dreptatea întruchipată, iar eu am învățat că adevărul nu poate fi evitat. M-ai creat cu dorința de bine, dar am căzut în capcana slăbiciunii. Acum știu că doar în Tine pot găsi eliberarea adevărată. Mă rog să-mi dai înțelepciunea de a înțelege ce este drept și ce este greșit. Ajută-mă să văd limpede unde am eșuat și să am puterea să mă ridic din nou, mai curat, mai drept. În adâncul sufletului meu știu că ai pus un dor de adevăr și lumină. Te rog, ajută-mă să mă conectez din nou la acest adevăr, să îmi eliberez inima de minciunile care m-au îndepărtat de Tine. Chiar și atunci când am ales să mă ascund, știu că Tu ai văzut totul și în loc să mă judeci, ai așteptat să mă întorc. Acum sunt aici, Doamne, cu sufletul deschis, cerându-ți să îndepărtezi orice urmă de îndoială și să mă umpli cu înțelepciunea Ta. Doamne, spală-mă de tot ce este impur în mine. Fiecare greșeală a lăsat o amprentă adâncă în sufletul meu, iar povara acestora mă apasă. Dar știu că Tu ai puterea de a mă curăța, de a șterge aceste urme ale păcatului și de a mă face din nou pur. Așa cum ploaia curăță pământul după o furtună, tot așa și Tu poți spăla sufletul meu. Fă-mă curat, Doamne, ca zăpada proaspăt căzută, fără pată, fără povara trecutului. Te rog, îndepărtează de la mine vina care mă urmărește și fă ca această greutate să dispară. Simt cum totul devine din ce în ce mai greu de purtat, dar în iubirea Ta există ușurare. Ascunde-ți privirea de la păcatele mele, uită de ele
Șterge-le din memoria eternității, așa cum vântul spulberă frunzele uscate. Doar Tu poți să faci asta, Doamne. Nu vreau să mă mai ascund de Tine. Nu vreau să mai simt acea rușine care mă copleșește de fiecare dată când mă gândesc la greșelile mele. Vreau să simt din nou acea ușurare care vine atunci când știu că am fost iertat cu adevărat. O, Doamne, fă ca tot ce este impur în mine să fie șters, să fie spălat de prezența Ta și fă-mă să simt din nou acea lumină interioară care vine doar de la Tine. Doamne, creează în mine o inimă nouă. Fiecare zi trecută, fiecare greșeală, fiecare pas greșit a lăsat urme adânci în sufletul meu, dar cred în puterea Ta de a-mi reînnoi inima. Dă-mi o inimă care bate din nou cu iubire, o inimă care nu mai cunoaște răul. Fă-o să fie curată, să fie deschisă doar către lumină. Nu vreau doar iertare, vreau să fiu transformat, să fiu renăscut din mila Ta. Nu mă lăsa să mă pierd din nou, nu mă îndepărta de prezența Ta, Doamne. Fă-mă să simt din nou acea bucurie a mântuirii, acea pace profundă care vine când știu că sunt în prezența Ta. Dă-mi puterea să rămân statornic pe calea dreaptă, să nu mai cad, să nu mă mai îndoiesc. Înnoiește-mi spiritul, Doamne, fă-l să fie drept, să fie puternic. Nu vreau să mă mai rătăcesc printre greșelile mele, vreau să merg cu capul sus, cu inima curată și plină de pace. Dă-mi acea bucurie interioară pe care doar Tu o poți oferi, acea pace care îmi umple sufletul și mă face să înfrunt orice încercare cu credință și curaj. Când mă simt pierdut, vreau să știu că Tu ești cu mine, că Duhul Tău Sfânt mă călăuzește. Întoarce-mi bucuria de a fi în prezența Ta, Doamne, și fă să simt din nou acea apropiere profundă de Tine. Înnoiește-mă pe dinăuntru, pentru că numai Tu poți să-mi oferi acea reînnoire de care am nevoie. Doamne, după ce m-ai iertat și mi-ai redat pacea sufletească, vreau să împărtășesc lumina Ta cu ceilalți. Vreau să fiu o mărturie vie a milei Tale nesfârșite și a iertării pe care o oferi. Învață-mă, Doamne, să-i conduc pe cei care s-au pierdut, să le arăt că și pentru ei există o cale de întoarcere, așa cum ai deschis și pentru mine. Ajută-mă să-i ridic pe cei doborâți de greșelile lor și să le arăt că speranța nu este niciodată pierdută. Dă-mi cuvintele potrivite, Doamne, pentru a vorbi despre îndurarea Ta, pentru a le arăta cât de mare este iubirea Ta. Vreau ca buzele mele să cânte laudele Tale, să vorbesc despre minunile pe care le-ai făcut în viața mea și despre iertarea pe care o pot primi toți cei care se întorc la Tine. Mă voi ridica din tăcerea mea și îți voi mărturisi bunătatea pentru ca toți să știe că Tu ești Dumnezeul care iartă, Dumnezeul care aduce vindecare acolo unde rănile par de nevindecat. Îmi vei deschide buzele și gura mea va vesti lauda Ta. Vreau ca vocea mea să fie un ecou al iubirii Tale, să duc mai departe vestea bună a iertării și a reînnoirii, pentru ca cei rătăciți să se întoarcă la Tine, iar cei frânți să găsească vindecare. Doamne, știu că Tu nu cauți sacrificii fizice, ci o inimă smerită. Nu vrei ritualuri goale sau daruri care să fie făcute doar de dragul aparențelor. Tu cauți adevărul, cauți sinceritate în tot ceea ce facem. Adevăratul sacrificiu este o inimă zdrobită, o inimă care vine înaintea Ta cu smerenie și pocăință. Știu că atunci când vin la Tine cu inima mea frântă și zdrobită de vină, Tu nu mă respingi. Din contră, mă primești cu brațele deschise și mă vindeci de durerea pe care o port. Acceptă, Doamne, această inimă care a cunoscut greșeala și pocăința și transformă-o. Fă-mă să fiu un exemplu de credință, să mă ridic din căderile mele și să umblu drept pe calea Ta. Doamne, mă rog acum și pentru cei din jurul meu, binecuvântează-i și pe ei, așa cum m-ai binecuvântat pe mine. Îți cer să Te înduri de toți cei care se află în suferință, de cei care poartă poveri grele și de cei care nu și-au găsit încă drumul către Tine. Adu pace în comunitatea noastră, Doamne, și fă ca dragostea Ta să fie simțită de toți. Fă-ne să fim uniți în credință, să ne ridicăm unii pe alții și să trăim în armonie. Îți cer, Doamne, să Te uiți cu milă la toți cei care caută lumina Ta. Fă ca fiecare dintre noi să simtă prezența Ta și să găsească alinare în iubirea Ta necondiționată. Binecuvântează-i pe toți cei care sunt parte din această comunitate și călăuzește-ne pașii pe drumul drept. Fie ca voia Ta să fie împlinită în viețile noastre și să trăim în pace și credință, sub ocrotirea Ta.
Mi-ar plăcea să aflu care parte din această rugăciune v-a atins cel mai mult sufletul. Ce gânduri, ce momente de reflecție v-au adus mai aproape de pace și reînnoire spirituală. Vă invit să lăsați un comentariu și să împărtășiți experiențele voastre de credință sau momentele în care ați simțit iertarea și protecția divină în viața voastră. Dacă aceste cuvinte v-au oferit liniște și inspirație, vă rog să dați un like și să distribuiți acest video cu cei dragi care ar putea avea nevoie de acest mesaj. De asemenea, abonați-vă la canal și activați clopoțelul pentru a primi notificări despre noile videoclipuri. Astfel veți fi mereu la curent cu noi momente de reflecție și rugăciune. Pentru cei care doresc să susțină acest canal și să contribuie la crearea mai multor momente de inspirație și pace, puteți să o faceți prin Buy Me a Coffee. Găsiți linkul în descriere, iar fiecare ajutor, oricât de mic, este o binecuvântare și ne ajută să continuăm această lucrare. Fie ca Dumnezeu să vă binecuvânteze cu protecție, pace și iubire în fiecare zi. Vă mulțumesc din suflet pentru susținerea voastră și vă doresc o zi plină de har și binecuvântări.